Bun găsit, prieteni, sunt Mihai Spanov cu un video explicativ cum facem cumpărătura criptomonedei Sweetcoin după ce s-a pornit ICO. Eu azi am încercat să cumpăr, dar n-am reușit, sunt foarte mulți doritori. După informația de la unele persoane, sunt deja peste 500.000 de înregistrați și toți, desigur, vor să cumpere moneta la cel mai mic preț. Deci, unde vedem noi la ce preț și când se poate cumpăra? Când intrăm pe site, apare timerul care era, el deja merge în e-invers. Deci aici sunt 6 chenare, să spunem, dreptunghiuri, unde este indicat data, intervalul, de pe 26 până pe 30 noiembrie. De pildă azi e 26, când s-a pornit, se putea de cumpărat cu 10 cenți. Minim 50 de monede, maxim 400 într-o mână, să vă spun la o persoană. Mâine deja din nou se poate cumpărat cantitatea dată. Dar spun că eu jumătate de oră am încercat, de vreo 10 ore n-am putut să finalizez, să ajung să fac plata. Deci foarte multe persoane pe site. Site-ul practic era jos. Nu se putea nimic de făcut. Și când a început să lucreze normal, deja scria că s-au terminat monetele. Încercați mâine. Deci în fiecare zi se dau dispoziție pentru vânzare 500.000 de monede din total care vor fi vândute 15 milioane. Iar restul monede deja când se va termina, aici cum am spus 6 etape, a doua etapă de pildă de pe 1 până pe 5 cu 25 cenți de pildă, 3 etape de pe 6 până pe 10 decembrie cu 45 cenți. Deci eu vreau să cumpăr cu 10 dacă vor reuși, de ce că în ianuarie deja va fi undeva 5 dolari moneta. Deci 50 de ore vă crește prețul față de dacă vă cumpăra cu 10 cenți, dacă vă cumpăra de pe un joc cu 1 dolar, deja de 5 ore. Deci, când intrăm în interior, a apărut butonul care nu era, acesta, deci el schimbă culoarea ca semaforul Buy ICO. Pe dânsul noi și apăsăm când vrem să cumpărăm moneta, dar deja trebuie de intrat la mâine deja. După 24 de ore, după ce a fost vânzarea de azi, când se începe altă zi. Dar inițial trebuie să aveți Bitcoin în portofel, dacă nu aveți nu o să puteți face. Deci nu se face trimiterea, să facem careva cont, pe urmă plătiți. Deci inițial trebuie bani de introdus în cont. Deci cum la mine sunt de pe 23 de dolari, 52 de cenți și mai departe. Pur și simplu cursul permanent va crește, va scade la Bitcoin. Deci când faceți cumpărător, vă uitați cât aveți în dolari, împărțiți la 0,1 și vă orientați ce cantitate puteți cumpăra. Deci, când apăsăm pe acest buton, aici arată cât a mai rămas până la terminarea zilei. Dacă trebuie să intru din nou. Deci, mai intru. Deci, apăsați butonul acesta. Eu am făcut niște screen-uri. Atunci când eu am făcut încercarea de a cumpăra, deci undeva la ora 10 s-a pornit, mâine tot la ora 10 puteți să intrați, 10 și 1 minută. Și o să încercați din nou să cumpărați, practic majoritatea care eu știu nu pot cumpăra, posibil că din 15.000 acolo vreo 10.000 dacă cumpărat, 10.000 mulțiți la 50 și primește acele 500 de monede care au fost disponibile. Dar nu cred că toți au vrut să cumpere numai 50, deci posibil că și mai puțin oameni au cumpărat.
Deci, aici ia scriem cifra care vrem să cumpărăm. În cazul meu s-a primit 230. Descrie de la 50 până la 400 de monede. După aceea apăsăm pe proces. Proced. Și aici o să ne apară niște informații. Deci ce apare? Apare așa ceva, unde scrie de pe la cantitate care am luat-o, la ce preț vreau să cumpăr, ce curs are Bitcoinul la momentul dat, de pe 8800 era. Trebuie să dau de pe la așa cantitate de Bitcoin, plata se face din Bitcoin. După aceea bufăm aici, acceptăm condițiile. Apoi alegem sistema de plată din portofel Bitcoin. Bufăm. Și aici vă arată cât aveți în portofelul Bitcoin. Și deci dacă cifra asta e mai mare decât aceasta, înseamnă că o să puteți face cumpărătură. Dacă nu, deci reînnoiți din nou. Dacă este mai mare, apăsați pe Continue. După aceea vă apare așa ceva. Unii vă spune că trebuie să introduceți parola de tranzacție care a venit pe e-mail împreună cu alte două parole. Deci tal v-a trimis când a făcut înregistrare trei parole. Parola de intrare în back office, pe urmă parola de la my account și a treilea parola de la tranzacție. Ca pe dânsă care din patru cifre o introduceți aici și apăsați pe acest buton verde-albastru. Dacă s-a făcut atât cum trebuie, deci o să primiți monetele. Dacă nu, o scrie ceva de genul ups sau timpul a trecut sau n-ați reușit și așa mai departe. Ce îmi scrie mie, de vreo 10 ori am încercat și n-am reușit azi. Poate mâine, păi mâine, până la urmă, reușești 5 zile, ce niște. Poate vine noroc și cumpăra. Monete la prețul cu 10 cenți. În principiu, asta e tot ce am vrut să spun. Dacă sunt careva întrebări, scriți în comentarii sub video, dar cam că tot este pe site. Mai uitați-vă alte video care am făcut, posibil acolo este răspunsul ce nu aflați sau nu știți. Cum se face depunerea banilor, am arătat într-un video precedent. Cum să depuneți Bitcoin în cont, ca să puteți cumpăra monede. Cam atât ce am vrut să spun, numai bine.